Duminică 25 septembrie, polițiști din cadrul secției 6, Poliție Rurală Târgu Cărbunești, au fost sesizați prin apelul unic 112 de către o tânără din comuna Jupânești despre faptul că o altă tânără de 17 ani din comuna Scoarța a fost luată cu forța și urcată într-o auto utilitară de mai multe persoane necunoscute. Autovehiculul în cauză a fost oprit de polițiști din cadrul secției 9, Poliție Rurală Novaci, în localitatea Bengești-Ciocadia. În autovehicul au fost identificați doi tineri de 21 și 22 de ani, ambii din localitatea Bengești Ciocadia, precum și tânăra căutată. Polițiștii au întocmit un dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de lipsire de libertate în mod ilegal. Din cercetările efectuate, polițiștii au stabilit că tânăra ar fi plecat în mod voluntar cu cei doi tineri. La data de 25 septembrie anul curent, polițiștii din cadrul secției 6, Poliție Rurală Târgu Cărbunești, au fost sesizați prin apelul unic 112 de către o tânără din comuna Jupânești despre faptul că o altă tânără de 17 ani din comuna Scoarța a fost luată cu forța și urcată într-o auto utilitară de mai multe persoane necunoscute. Autovehiculul în cauză a fost oprit de polițiștii din cadrul secției 9, Poliție Rurală Novaci, în localitatea Bengești-Ciocadia. În autovehicul au fost identificați doi tineri de 21 și 22 de ani, ambii din localitatea Bengești-Ciocadia, precum și tânăra căutată. Polițiștii au întocmit un dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de lipsire de libertate în mod ilegal. Din cercetările efectuate, polițiștii au stabilit că tânăra ar fi plecat în mod voluntar cu cei doi tineri.